Mă numesc Nedu Răzvan, am 29 de ani, sunt sportiv paralimpic și fericit să fiu astăzi aici să testez ochelarii Dot Lume. Citisem despre oarecum, mă informasem mai de mult, nu știam exact cum se simt sau cumva așteptarea, forma lor a fost diferită față de ce mă așteptam. Cumva auzindu-i ochelari, mă tot gândeam la acei ochelari clasici care îți vin pe ureche și nu știam cum va fi. Se aude foarte bine ce înseamnă indicații de la butoane, când apeși, caută, meniuri, tot. Mi se pare că nu e o problemă dacă ești pe stradă și vrei să cauți ceva, dacă ai zgomot de ambiență. Nu știu dacă se poate da mai tare sau mai încet. Sunt mai multe trepte de intensitate. Dar mă gândesc că da. Clar ajută partea de vibrație. Mi se pare că în special pentru cei nevăzători și pentru ideea de a aduna curaj, e de a-i folosi împreună cu bastonul alb. Te vor scuti de diverse probleme, de genul de dimineață tu aici am dat un cap în scările de la metrou. Nu știu dacă se vede. Nu se vede, e pentru că am coborât prea repede față de cum știam și știam că trebuie să pe scările încolo, m-am dus să caut și am ajuns sub și îmi dau seama că te vor scuti de astfel de probleme. Mi se pare foarte util că îți zice unde sunt ușile. Foarte mulți nevăzători, cred că pot confirma că atunci când ajungi într-o locație, cel mai greu sunt ultimii metri, cum să găsești ușa, să intri, pe unde se intră, chiar de vei intra în altă parte și mi se pare foarte utilă partea asta. La fel partea cu coșuri de gunoi, pentru că de multe ori vei vrea să arunci ceva pe stradă și de fapt, ca nevăzător, dacă nu știi unde un coș care unde e, îl vei ține la tine până acasă, până unde vei ști. Aștept să văd upgrade-urile, ce ziceai să zică numărul de autobuz. Eu în prezent, când iau autobuzul, mereu nu vă spun la ce număr este, îi bat în geam șoferului. Am avut țeapa ca unii oameni să-mi zică numărul greșit la mișto și atunci de celelalte ori oricum am încredere în oamenii din stație când zic, dar pentru că uneori circul seara îi bat în geam șoferului, sunt discuții amuzante, ce faci, nu vezi, băi uite, nu văd, îi put în bastonul, el se prinde. Mi se pare că oamenii când te vor vedea cu așa ceva pe cap, se vor prinde că e ceva diferit și că poate să fie tot la fel, o metodă clară de a te distinge în mulțime. I-am testat pe stradă, m-au oferit stânga-dreapta de oameni. Aștept să-i testez și, nu știu, un pasaj la Unirii dimineața când se merge să văd cum e. De test interesant. Sunt foarte curios cum funcționează în băi de mulțime. Am remarcat și m-am bucurat că anunță trecerea de pietoni. Uneori e o problemă asta cu trecerea, că poate treci puțin mai la stânga sau mai la dreapta de trecere. Am văzut că dacă mergeam prea pe exteriorul trecerii și eram așa, îmi vibra să mă recentreze pe centrul trecerii și mi se pare util să te centreze pe trecerea de pietoni. Și ce să zic, aștept upgrade-uri și să testez cât mai mult. Poate, sau mă rog, nu am butonat destul, nu știu dacă ar fi util un al patrulea buton de back. Nu știu asta dacă v-ați gândit sau merge nu. Back pentru că practic meniul e finit, adică el se termină într-o parte și atunci când ai în cealaltă parte, Am văzut că oricum poți să dai stânga-dreapta până când sau poți să pui mâna și te duce de la start și cumva mâna asta este butonul de back. Adică am făcut o plimbare scurtă, am văzut, m-am bucurat că nu m-au băgat în lucruri, că m-au oferit de oameni. Mi se pare că va fi o mare evoluție ce ziceați cu aplicația, să te ghideze într-un loc, pentru că acum momentan tu vei folosi telefonul mobil sau altceva, drumul știu de tine și ei te vor ajuta, dar nu îți vor da și ghidajul și uneori poate, dacă e un loc nou, când va fi și stânga și dreapta rută, nu vei ști ce să alegi mai eficient, dar mi se pare că dacă vei fi în continuare atent și la stimulul exterior și ești pe trotuar, ai un obstacol în față, ai dreapta, strada, auzi strada și îți vibrează și dreapta, îți vibrează și stânga, o să fie ușor să alegi stânga. Nu știu pe durată foarte lungă ce înseamnă
oboseală. Știu că eu, de exemplu, fizic sunt destul de dezvoltat, făcând sport de vreo 10 ani, destul de intens. Nu știu ce înseamnă însă să mergi niște ore cu el pe cap sau cum se resimte pentru unii. De obicei te obișnuiești. Dar mă gândesc că e obișnuință. Da. Cum se simte că te-ai plimbat fără să ții bastonul în mână? La început ezitant, apoi cândva am închis și ochii, am mers relaxat. Sunt conștient că nu am mers super grăbit sau alert. Eu oricum sunt din fire mai grăbit, adică mereu mă grăbesc că am un filmuleț în care alerg să prind metrou. Okay. Am inclusiv experiența să-mi fi fost prins bastonul nu și la metrou și metrou să plece cu el. Nu! Și pe mă am avut o mică problemă. Să găsesc un om, să ajung la paznic, să explic că a plecat metrou cu bastonul meu. A fost o poveste. Așa. Deci clar sunt repezit. Mi-e clar că ei momentan sunt făcuți pentru a te deplasa, nu pentru a fi super repezit și grăbit cum sunt. Da. Mi se pare că în era asta a tehnologiei, clar te vor ajuta, pentru că copiii cresc cu telefonul, învață mult mai bine să folosească tot, sunt obișnuiți cu AI-ul și vor avea mai multă încredere în acești ochelari probabil decât în baston. Chiar de bastonul este ceva clasic și care te ajută. Asta se vede și în școli, pentru că deși există alfabetul Braille, mulți nevăzători preferă, când cresc sau chiar și mai mici, vor pe laptop să scrie. Și se vede dorința spre tehnologie. Dacă ar fi niște lucruri de îmbunătățit sau funcționalități de interes pentru tine, care ar fi? Clar GPS-ul. Să existe posibilitatea de a pune o locație și să te conducă acolo. Și mi se pare util și important să zic că numărul de autobuz și în alte, adică îmi ziceai mai devreme de partea cu vorbitul cu STB-ul, da. Mi se pare că e de interes să existe varianta de a îți zice numărul de autobuz nu doar în București și peste tot,